Bună ziua! 16 noiembrie 2024, călduț și la mine, aproape 11 grade. Albinuțele au ieșit afară. Depinde câte sunt în stup, adică pe câte rame am intrat. Ăsta, de exemplu, la 8 rame, uitați, are o oră de când joacă. Ăsta 7 rame, au ieșit acum afară. Așa, lucru foarte bun că au ieșit să se curățe la ora actuală. Altele au ieșit mai înainte. Uitați asta, acum prinde a ieși. Da? Alții au terminat jocul. Îmbucurător este faptul că au ieșit afară să se curățe, că la mine, în zona mea, pe malul Jijei, nopțile și diminețile sunt foarte reși și albinuțele n-au prea ieșit afară de 2-3 săptămâni. Cam așa se prezintă o treime din stupina mea. O vedeți aici, după cât și cum filmez. Uitați aici unul care a uitat să-i dea drumul la ordinișul superior. Acum și o să înceapă și el a ieși afară. Da, cam așa se prezintă la mine astăzi. O să încerc să filmez mergând și la vale, pentru că să nu țin obiectivul în soare, că atunci nu se mai vede deloc. Aici stupul de pe cântar, vedeți, prinde a ieși și el. Fac mențiunea că a mei stupi sunt toți din lemn, cu pereți față și spate destul de groși, de 2 țoli. Cam așa și cam atât la ora actuală. Sănătate la toată lumea și la albinuți. Și vă reamintesc că în data de 30, luna aceasta, adică de Sfântul Andrei, facem întâlniri la Cucureni cu apicultorii. Deci 30 noiembrie la ora 17, adică la 5 după amiază. Avem locuri rezervate la masă. Toți cei care doresc sunt așteptați și bine primiți acolo. În afară de întâlnirea cu apicultorii, Popasul Cucureni organizează în așa zi și sărbătoarea persoanelor care poartă numele de Andrei, Andreea, Andrușca și derivate de la Andrei. Sănătate și numai bine!